Care este capitala țării care a părăsit Uniunea Europeană în 2020? Răspuns corect. Londra. În ce an au avut loc Jocurile Olimpice de vară amânate din cauza pandemiei de COVID-19? Răspuns corect. 2021. Ce companie a lansat primul vaccin autorizat împotriva COVID-19? Răspuns corect. Pfizer-BioNTech. Cine a câștigat Premiul Nobel pentru literatură în 2021? Răspuns corect. Abdulrazak Gurnah. Care este numele roverului NASA care a aterizat pe Marte în februarie 2021? Răspuns corect. Perseverance. În ce țară a avut loc erupția vulcanului La Palma în 2021? Răspuns corect. Spania. Cine a devenit președintele Statelor Unite ale Americii în 2021? Răspuns corect. Joe Biden. Ce țară a găzduit summitul G7 în 2021? Răspuns corect. Regatul Unit. Care este numele navei care a blocat canalul Suez în martie 2021? Răspuns corect. Ever Given. În ce an a fost semnat Acordul de la Paris privind schimbările climatice? Răspuns corect. 2015. Cine a regizat filmul Dune, lansat în 2021? Răspuns corect. Denis Villeneuve. Ce țară a câștigat Eurovision 2021? Răspuns corect. Italia. Care este moneda oficială a Ucrainei? Răspuns corect. Hryvnia. Ce oraș a fost gazda finalei UEFA Champions League din 2022? Răspuns corect. Paris. Ce țară a fost invadată de Rusia în 2022? Răspuns corect. Ucraina. Cine a devenit regele Marii Britanii în 2022? Răspuns corect. Regele Carol al III-lea. Care este cel mai mare producător de chipuri semiconductoare din lume? Răspuns corect. TSMC. Ce țară a găzduit Cupa Mondială FIFA 2022? Răspuns corect. Qatar. Ce echipă a câștigat Cupa Mondială FIFA 2022? Răspuns corect. Argentina. Cine a fost laureatul Premiului Nobel pentru Pace în 2022? Răspuns corect. Maria Ressa.
Ce țară a lansat prima misiune Artemis a NASA pentru explorarea Lunii? Răspuns corect, SUA. Ce țară a anunțat în 2023 că se retrage din tratatul CER deschis? Răspuns corect, Rusia. Cine a fost câștigătorul Oscarului pentru cel mai bun film în 2023? Răspuns corect, Everything Everywhere All at Once. Care este cea mai populată țară din lume în 2023? Răspuns corect, India. Ce companie a lansat modelul de inteligență artificială ChatGPT? Răspuns corect, OpenAI. Care este cea mai mare rețea de socializare din lume, după numărul de utilizatori activi? Răspuns corect, Facebook. Cine a câștigat balonul de aur în 2023? Răspuns corect, Lionel Messi. Ce țară a reușit prima aterizare pe partea întunecată a Lunii? Răspuns corect, China. Ce țară a anunțat în 2023 că a descoperit rezerve uriașe de litiu? Răspuns corect, India. Ce eveniment astronomic rar s-a întâmplat în aprilie 2024? Răspuns corect, eclipsă totală de soare.